Firimituri de cateheză cu Papa Luciani. Bun găsit! Nu-și schimbă oare mamele des copiii? La fel este și cu sufletul nostru. Păcate avem mereu și trebuie să ne spălăm mereu. Nu o dată sau de 2 ori pe an, ci des, dacă putem, spunea Albino Luciani, vorbind despre spovadă în timpul unor exerciții spirituale ținute în ianuarie 1965. Spovada, explica el, este un fel de cruce roșie în care se repară oasele rupte prin păcat, ceva extraordinar, care ar fi meritat să fie inventat dacă nu ar fi fost instituită deja de Domnul. Stabilind ca iertarea păcatelor noastre grave să se facă în mod obișnuit prin sacramentul spovezii, Domnul ne-a cerut ca la pocăința interioară să adăugăm și pocăința exterioară, să-i spunem preotului cu umilință vinovățiile noastre. Sper că mulți dintre voi vor face acest lucru de Paște, spune Papa Luciani, și continuă. Îmi permit să vă recomand să nu mergeți la confesional ca la perceptorul de taxe, pentru a scăpa de datorii, și să nu-l considerați pe preot ca pe un distribuitor automat de absoluțiuni, care ies imediat după ce ați pus jetonul unui gest convențional sau formal. Spovada este ceva serios. Este o intervenție a lui Hristos, care ne iubește și ne-a eliberat de păcatele noastre în sângele Său. De aceea cere de la noi o durere sinceră, dat fiind că prin păcatul nostru am afectat comunitatea creștină și am adus ofensă lui Dumnezeu. În cadrul acelorași exerciții spirituale, Luciani sublinează că, citez, Domnul ne-a dat spovada ca instrument al milostivirii sale și, prin urmare, ca mijloc prin care noi dobândim pacea. Nu trebuie să ne neliniștim, să avem prea multe temeri și nu trebuie să tot măcinăm cu mintea păcatele comise. Le-ați spovedit? Gata, nu vă mai gândiți la ele. Desigur, spovada trebuie să fie simplă, clară. Câte unul, când merge să se spovedească, face o examinare a conștiinței puțin mai complicată, pentru că se gândește, trebuie să facă o impresie bună. Spovada nu e locul pentru a face o impresie bună, altfel nu e simplă. Cel mai bine e să spuneți clar, cu puține cuvinte, ceea ce aveți de spus, așa cum a fost, pe scurt, cu umilință, fără să vă învârtiți în jurul cuvintelor. Și important nu e să intrați în examinări de conștiință prea complicate, ci să-i cereți Domnului să vă facă să simțiți durere pentru acele păcate. Am încheiat citatul. Într-un articol publicat în martie 1949, Luciani relatează o întâmplare legată de Chesterton, scriitor englez protestant, devenit catolic la 48 de ani. Cineva, povestește Luciani, l-a întrebat pe Chesterton: de ce ați trecut de la anglicanism la catolicism? Din dragoste pentru pace, i-a răspuns scriitorul. Am făcut o comparație și m-am convins că numai la catolici păcatul este eliminat cu adevărat. Mergi la confesional, te spovedești, păcatul este anihilat, ești schimbat, cu posibilitatea de a începe o viață nouă, ca și cum păcatele de dinainte nici n-ar fi existat vreodată. Mi-am zis, bătrâne, ai fi nebun să nu mergi, și m-am dus. Și m-am simțit extraordinar. S-a întâmplat exact așa cum mă așteptam. Am gustat libertatea, m-am simțit schimbat și reînnoit, în ciuda întregului meu trecut. Aceeași eliberare, aceeași bucurie, aceeași libertate ne este oferită și nouă astăzi, concluzionează Luciani. Și continuă, doar 5 minute și cu o spovadă sinceră, vechiul veșmânt al vinovățiilor, al defectelor noastre, care ne apasă și ne sufocă, sunt aruncate cât colo. Ne punem un veșmânt nou, pornim pe un alt drum, cu pas sigur, cu sufletul reînnoit, cu o altă perspectivă. E nebun cel care nu profită de ea. Hristos ne așteaptă cu brațele deschise. Cu o simplă hotărâre, cu un da, ar fi pace, bucurie, înviere. Am încheiat citatul. Sunt Cristina Grigore, vă mulțumesc că ați ascultat această prezentare și vă aștept la un alt episod din seria Firimituri de cateheză cu Papa Luciani. Lăudați să fie Iisus Hristos!